Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Ceea ce urăsc cel mai mult este minciuna. Minciuna este tot una cu dezinformarea, cu dezinformația rusească. În acest sens, în ultimul timp, am observat tot mai mulți utilizatori ai internetului, conturi de Facebook sau de YouTube, care trâmbițează tot felul de bazaconii și mă acuză pe mine că aș fi un marxist, un neomarxist. Fără să știe probabil că eu sunt antreprenor, fac parte dintr-o familie care a suferit de pe urma regimului comunist. Toate acțiunile mele sunt de dreapta. Nu știu dacă am avut acțiuni de stânga, în afara faptului că am activat pe 2 ONG-uri și am ajutat refugiați ucraineni, de exemplu, sau proiecte de mediu pentru comunitatea din care trăiesc. Dacă astea sunt ingredientele unui neomarxist, atunci mă declar neomarxist. Oricum, oamenii patriei m-au catalogat lăcustar, globalist. Asta deja nu mă deranjează, mi le-am asumat. Dar neomarxist, și cel mai grav lucru să auzi nu doar de la conturile astea de Facebook și de YouTube, care au acest punctaj pe unitate, ca să zic așa, să insulte și să acuze pe oamenii care spun anumite lucruri pe care le gândesc, să-i acuze, să-i catalogheze neomarxiști, dar recent și apropiați și unii dintre prieteni pe care, i-am crezut prieteni, m-au catalogat neomarxist. Vasile, nu știi tu în ce te bagi, nu știi tu despre ce e vorba, cu ce se mănâncă această treabă, că tu ești neomarxist. Neomarxist eu. Proprietar, nu doar de apartament, ci și, de alte lucruri. Antreprenor, eu neomarxist. Și cu familie, cu un istoric în spate, în legătură cu neomarxismul, în ghilimele, vă spun. Adică dintr-o familie de chiaburi care și-au pierdut pământurile. Dacă asta înseamnă să fii neomarxist, sunt neomarxist. Dar să nu exagerăm pe această linie melodică și să discutăm ce s-a întâmplat ieri. Ce urmăresc rușii să facă cu aceste drone care le trimit în spațiul aerian românesc. Au fost 2 drone, de fapt, așa s-a prezentat că doar una ar fi intrat într-adevăr în spațiul aerian românesc. Au fost ridicate 2 F-16 la amiază. Din păcate, oamenii au primit alerte de la RoAlert ca să se adăpostească riscul de a cădea obiecte din cer în județul Tulcea, bineînțeles. Da, rușii urmăresc, pentru că sunt impotenți pe front, urmăresc să creeze așa o psihoză din asta că nu vă puteți ascunde de noi, de ruși. Noi, dacă vrem, trimitem unde vrem noi drone și voi n-aveți ce să le faceți. Ba da, avem ce să le facem și eu cred că în maximum jumătate de an Uniunea Europeană, Europa, va permite, și nu doar că va permite, va da și rachetele corespunzătoare care să bată până la 350 de kilometri plus și să poată lovi locurile de unde acești muscali trimit drone de tip Shahed spre cerul european. Nu doar în Ucraina, mai nou ați văzut și în Polonia. În România au ceva istorie, dar n-a fost de genul atacului de 19 drone împotriva Poloniei. N-a fost un atac, a fost
o încălcare a spațiului aerian polonez. Cu toate acestea, ei speră ca Europa să se sperie și opinia publică să preseze guvernele pentru a nu mai sprijini pe Ucraina. Și aud tot mai des aceeași tâmpenie și de la oameni destul de inteligenți, pe care am crezut destul de inteligenți, că rușii nu au nicio emoție, ei pot să facă orice lucruri în Ucraina, că Ucraina era oricum a Rusiei, că de fapt Putin nu a vrut și rușii nu au nevoie de Ucraina, că nu de aia s-au băgat rușii în Ucraina pentru că au nevoie de resursele Ucrainei. Poftim? Peste 1.090.000 de morți și răniți în Ucraina și rușii n-au nevoie de Ucraina, n-au nevoie de resursele Ucrainei și de poporul ucrainean. Ba da, au nevoie și cu aceste resurse și cu poporul ucrainean așa la pachet luate, dacă ucrainenii ar fi cedat sau dacă ar ceda de acum încolo, rușii ar fi fost pompați la maxim și ar fi atacat Europa. Mă întreb pe unde ar fi scos cămașa putiniștii ăștia care mă fac pe mine neomarxist. Da? Și îmi spun că nu prea știu ce vorbesc, că sunt copil de grădiniță, n-am trecut de nivelul ăla, nu înțeleg lucrurile, fără să-și dea seama că ei sunt niște analfabeți funcționali. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt atacul drone ucrainene la o rafinărie de petrol din regiunea Leningrad din Rusia. Marina ucraineană a atacat centrul de comunicații al flotei rusești la Marea Neagră din Crimea ocupată. De asemenea, vă prezint aceeași știre cu detalii noi a celor de la Militarnoi. Dronă depistată în spațiul aerian al României, 2 avioane F-16 au fost mobilizate, 2 mesaje RO alert pentru nordul județului Tulcea. Da? Asta urmăresc rușii să creeze o psihoză și cumva să ne arate, dacă noi nu reușim să ajungem la nivelul vostru a Occidentului, vă târâm pe voi la nivelul nostru. Ei, eu nu cred că o să le meargă lor mult timp. Nu va trece mult până când locurile de unde lansează ei aceste rachete, aceste drone, cât și fabricile de la Tatarstan vor fi vizate și puse la pământ. Cu ajutorul european, veți vedea. Zelenski a anunțat o dronă rusească care a zburat în spațiul aerian al României timp de 50 de minute. Deci, atenție, președintele Zelenski vorbește despre dronele care vin în România, iar Nicușor Dan tace, nu zice nimic, stă, se scarpină. E ok. Deci am ales un nou ficus, un nou dulapus în fruntea țării. Și mi-asum faptul că l-am sprijinit pe Nicușor, dar pe viitor nu o să mai fac, nu o să mai sprijin pe nimeni. Boris Johnson, fostul prim-ministru al Marii Britanii, cere trupe europene pe teritoriul ucrainean și spune Rusiei să stea la cutie, să se înghesuie. Foarte interesant articol pe care vi-l prezint în materialul de astăzi. La final, așa cum știți, vă prezint hărțile Deep State și ale Institutului pentru Studiul Războiului, cât și informațiile care stau la baza acestor hărți. Atacul drone la o rafinărie de petrol din regiunea Leningrad din Rusia. Ia uită cum arde precum o torță. În noaptea de 13 spre 14 septembrie, un atac cu drone ucrainene la o rafinărie de petrol din regiunea Leningrad, în urma căruia pe teritoriul întreprinderii au fost înregistrate explozii și incendii. Păi hai să vedem că ne interesează și pe noi ce explozii și ce incendii. Iată cum ard rafinăriile rusești precum torțele. Se văd aici două ciuperci de foc. Kinef este una dintre cele mai mari rafinării de petrol din Rusia. Este situată în orașul Kirishi din regiunea Leningrad și este o filială a Surgutneftgaz. Fabrica are o capacitate de procesare de peste 10 milioane de tone de petrol pe an și produce o gamă largă de produse petroliere, inclusiv benzină, motorină, combustibil pentru aviație și altele. Kinef acoperă o parte semnificativă din nevoile rusești de produse petroliere și este un element important al infrastructurii energetice a țării. Guvernatorul regiunii Leningrad, Alexander Druzhenko,
a declarat că 3 drone au fost doborâte în apropierea orașului Chiriși, dar resturile lor au provocat un incendiu pe teritoriul întreprinderii. Potrivit acestuia, incendiul a fost stins rapid, neexistând victime sau răniți, ca de obicei, așa cum ne anunță rușii. În cursul dimineții, Ministerul Rus al Apărării a anunțat că forțele de apărare aeriană ar fi distrus și interceptat peste 80 de drone ucrainene, 30 deasupra teritoriului regiunii Briansk, 15 deasupra Crimeei, anexate temporar, 12 deasupra teritoriului regiunii Smolensk, 10 Kaluga, 5 Novgorod, 3 Azov, Marea Azov, 2 deasupra teritoriului regiunii Leningrad, câte una deasupra regiunilor Oriol, Riazan și Rostov. Trecem mai departe cu informațiile la faptul că Marina ucraineană a atacat centrul de comunicație al flotei rusești la Marea Neagră din Crimea ocupată temporar și vedem în această imagine locurile care au fost vizate de către dronele ucrainene. În noaptea de 11 septembrie, Marina ucraineană a atacat centrul de comunicație al flotei rusești a Mării Negre din Sevastopol. Serviciul de presă al Marinei ucrainene și canalul Telegram Krimski Veter spun că noaptea de 11 septembrie, Marina ucraineană a atacat centrul de comunicație al flotei ruse a Mării Negre pe teritoriul celei de-a 184-a baze experimentale de cercetare științifică din Sevastopol în Republica Autonomă Crimea ocupată temporar. Centrul de comunicații specificat asigura controlul asupra unităților flotei ruse a Mării Negre și vedem exact locația unde există acest centru. Bun, trecem și mai departe, aceeași informație, dar noi detalii. La știrea Marina ucraineană a atacat un centru de comunicații rusesc din Crimea. Această instalație este situată în imediata apropiere a aeroportului Sevastopol, pe care rușii îl folosesc cu scopuri militare. De aceea, ucrainenii au atacat această bază 184, care era specializată în testarea hidrodinamică a navelor și vehiculelor subacvatice, dezvoltarea și testarea echipamentelor tehnice maritime, cercetarea hidrobiologică și studii experimentale în mediul marin. În plus, unitățile ucrainene vizează și alte mijloace de comunicații ale ocupanților din Crimea, inclusiv instalații de navigație aeronautică și sistemul GLONASS. De exemplu, la sfârșitul lunii august 2025, unitatea Ghost Primary a Serviciului de Informații al Apărării Ucrainei, SBU, a efectuat o operațiune de lovire a stației radar de coastă M10. A apărut și știrea ieri la amiază că drona rusească depistată în spațiul aerian al României a fost însoțită, a fost escortată de 2 avioane F-16 care au fost mobilizate. Mă întreb și eu acum, ca și dumneavoastră, mulți dintre dumneavoastră probabil vă întrebați, dacă ar fi putut să o doboare. Și cred că aici este vorba despre politrucii din România care de câteva luni bune n-au publicat încă normele. Normele, pentru că s-a votat acum 3 luni și ceva, dreptul piloților, dreptul aviației românești de a doborî dronele rusești care pătrund în spațiul aerian românesc. De ce sunt așa zeflemitor? Pentru că mi se pare, nu știu, de neam prost ca după 3 luni și ceva încă să n-ai publicate normele și rușii să poată să trimită drone pe care tu nu le poți doborî pentru că n-ai normele. Dar ce mai grav, aceste lucruri afectează direct comunitățile din Delta Dunării și în special din Tulcea, din județul Tulcea, pentru că au sosit 2 mesaje RoAlert în nordul județului Tulcea. Iată, alertă extremă, da? Drăguț, există posibilitatea căderii unor obiective din spațiul aerian. Păstrați-vă calmul, adăpostiți-vă în beciuri sau adăposturi de protecție civilă. În lipsa unui adăpost, rămâneți în interiorul casei, departe de geamuri și de pereți exterior. Durata estimată 90 de minute.
Deci oamenii din delta Dunării trăiesc cu această amenințare continuă a dronelor rusești și noi încă nu avem normele publicate de către politrucii din România, norme pentru a le doborî pe aceste rachete. Bă, o rușine mai mare nu cred că există. Nu există. Iată, Nicușor Dan nu zice nimic, dar ne informează Zelenski, care anunță că o dronă rusească care a zburat în spațiul aerian al României timp de 50 de minute a avut ca efect ridicarea a două aeronave de luptă F-16 românești. Conform datelor actuale, drona a pătrus pe teritoriul românesc pe o distanță de aproximativ 10 km și a operat în spațiul aerian al unei țări NATO timp de aproximativ 50 de minute. Astea ni le spune președintele Zelenski, pentru că noi nu avem președinte care să ia atitudine. Tot astăzi, Polonia a lansat un răspuns militar la amenințarea reprezentată de dronele de atac rusești. Președintele a adăugat de asemenea că, conform informațiilor preliminare, sâmbătă Rusia a folosit spațiul aerian belarus pentru a lansa o dronă în spațiul aerian ucrainean din direcția Volhyne. Armata rusă înțelege exact unde sunt îndreptate dronele sale, cât timp pot petrece în aer. Rutele sunt întotdeauna calculate. Nu poate fi vorba de un accident, o greșeală sau acțiuni independente ale unor comandanți de nivel inferior. Aceasta este o extindere evidentă a războiului de către Rusia și exact asta fac. Mai întâi pași mici și în cele din urmă pierderi mari, a subliniat Zelenski. Da, întâi trimit câteva drone să testeze voința oamenilor, voința politrucilor de a se opune, de a le doborî și apoi se întâmplă ce s-a întâmplat în Ucraina, dacă nu suntem vigilenți. El a cerut acțiuni preventive bazate pe principiul că nu există amenințări militare minore din partea celor care sunt obișnuiți să distrugă independența și viețile altora. Foarte corect. Sunt necesare sancțiuni împotriva Rusiei, sunt necesare tarife împotriva comerțului rusesc, este nevoie de o apărare comună, iar Ucraina l-a propus partenerilor săi să creeze exact acest tip de sistem de apărare. Nu așteptați zeci de șaheduri și rachete balistice pentru a lua în sfârșit o decizie, a subliniat Zelenski. Da, asta este valabil și pentru noi, pentru români. Premierul, fostul prim-ministru al Marii Britanii Boris Johnson, cere trupe europene pe teritoriul ucrainean și spune Rusiei să se înghesui, să stea la cutie, ceva de genul. Un articol foarte interesant, doar atât spicuim din el și vă las link în comentarii. Fostul prim-ministru al Marii Britanii, Boris Johnson, nu are timp pentru obiecțiile repetate ale Rusiei față de desfășurarea trupelor europene pe teritoriul ucrainean. Dacă nu vor fi trupe străine pe teritoriul ucrainean, am o idee genială. Rușii să se lase duși, adică să plece, a declarat acesta pentru Kyiv Independent pe 12 septembrie, spunând că există o singură țară care a trimis trupe străine pe teritoriul ucrainean, și anume Rusia. Foarte corect. Acesta mai spune că suntem în pericolul unei situații ridicole de tip oul și găina sau al unei capcane din partea președintelui Putin, prin care toate aceste așa numite garanții de securitate și acțiuni pe teren, nimic din toate acestea nu devine relevant până când nu există un armistițiu sau se ia o decizie în acest sens. Și condițiile pentru ca acest lucru să se desfășoare, dacă insistăm asupra unui armistițiu, s-ar putea să nu fie niciodată îndeplinite. Rusia nu are nicio intenție să înceteze luptele, iar oficialii Kremlinului nu au ascuns acest fapt. Și care este soluția lui Boris Johnson? Trupe europene pe teren în Ucraina imediat, fără a aștepta permisiunea Moscovei sau încetarea luptelor, adică să-i pună pe ruși asupra faptului împlinit. Mergeți mai departe, a spus el, când a fost întrebat dacă Europa are nevoie doar de curajul de a depăși acest lucru, care este încă o linie roșie dintre numeroasele linii de demarcație ale Rusiei în timpul invaziei sale la scară largă a Ucrainei, care nu a dus la nimic. Aveți nevoie de ceva care să acționeze un comutator în creierul Kremlinului și să-i facă să realizeze că, în mod fundamental, strategic, totul s-a terminat.
a spus Johnson. Și deși s-ar putea să fie imposibil să-l scoatem pe Putin din teritoriile pe care le ocupă în prezent, costul încercării de a obține restul va fi prea mare pentru că Occidentul și-a afirmat angajamentul. Și modul în care Occidentul și-ar putea afirma angajamentul ar fi să spună, ei bine, coaliția celor voluntari va începe să sosească. Dar în mod fundamental vor fi acolo pentru a sublinia faptul că Ucraina decide ce forțe militare vin în Ucraina, nu Rusia. Foarte corect, foarte corect. Trecem la ziua 1299 a războiului din Ucraina. Cu pierderile rusești în ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 880 de militari, 3 tancuri, 42 de piese de artilerie, un lansator de rachete și vedeți lista cu pierderile rusești în această imagine. Trecem la hărțile Deep State, să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor în ultimele 24 de ore. Vedem că pentru partea de sud, în special pentru regiunea Herson, n-au existat modificări, dar în Zaporojie, așa cum se observă din această imagine, este un avans rusesc destul de important. Eu îl estimez undeva la, să zicem, 10-12 km pătrați. Da, așa cum se poate observa din această imagine, rușii au ajuns la porțile Novo-Ivanivka, așa cum se poate observa, o localitate micuță, un sătuc, și au împins spre nord, spre Novo-Mihailivka. Dacă mergem în zona Pokrovskului, observăm că pentru ultimele 24 de ore n-au existat modificări ale fronturilor, și nici în zona Toretskului, așa cum se poate observa din această imagine. În Ceasovia, de asemenea, lucrurile sunt destul de stabile. Dăm un ochi și pe zona mai la nord către Kupiansk și vedem că rușii au reușit un avans destul de mic, un avans minor în această zonă. Este vorba de nici măcar un sfert de kilometru pătrat, zic eu, către Mârne au reușit să împingă rușii și din fericire, iată, Kupiansku în momentul de față este încă 90% în mâinile ucrainenilor, pentru că rușii doar au intrat la periferie, așa cum se poate observa din această hartă. Dacă mergem mai la nord către Vovchansk, observăm că rușii n-au avut avansuri și din ce se observă din această animație, ucrainenii au reușit, iată, să elibereze în regiunea Sumă noi teritorii, așa cum se poate observa din această imagine, din această animație, la nord de Kindrativka, da, se observă foarte bine, este vorba despre un avans ucrainean de aproximativ 6-7 km în această regiune, lucru care ne bucură foarte mult. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la 13 septembrie în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele știri. Forțele rusești au încercat recent să avanseze în spatele pozițiilor ucrainene din Kupiansk printr-o conductă subterană de gaze. V-am prezentat această știre ieri, nu mai reluăm. Comunitatea internațională continuă să condamne recenta incursiune a dronelor rusești în spațiul aerian al Poloniei. Oficialii ruși și bieloruși continuă să ignore responsabilitatea pentru recenta incursiune a dronelor rusești în spațiul aerian polonez. Informații suplimentare despre incursiunea dronelor rusești subminează însă declarațiile lui Nebejnia și Tozik. Pe Sky News, care a publicat pe 11 septembrie o imagine a uneia dintre dronele rusești Gerbera, care au aterizat în Polonia, iar Bosaki a distribuit o imagine la reuniunea Consiliului de Securitate al ONU care arăta litere chirilice pe una dintre drone. Așa că rușii nu prea au cum să se ascundă și să nege ceea ce au făcut. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 13 septembrie și avem aici direcția Sumă.
Kharkiv, Lugansk, Donetsk, Constantinivka, Druzhivka, Pokrovsk, Novopavlivka, Dnepropetrovsk, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!